Curcan împuțit! Haideți repede că-l bate pe Gheorghe. No, stai vezi ce-i dau la cocoșile la băgamea? Dar ce s-a făcut eu, mă? Ce ai cu mine? Eu nu mă bag, mă, eu viu numai să mă uit. Oare cine câștigă, ăla din stânga sau ăla din dreapta? Stai că ajung eu la tine, cocoșul lui Dumnezeu! Păi tu crezi că curtea asta e a ta să faci tu legile pe aici? Păi dar eu nu te-am băgat în seamă, mă, eu mi-am văzut de treburile mele pe aici. Eu cred că Gheorghe îl bate. Stai, Gheorghe, că viu să vezi ce-i dau eu singur, nu te băga. Eu cred că Gheorghe și-o ia. Cocoșilul ăsta o dat din cap, am văzut. Stai că vine prietenii mei acum să vezi ce ți-o iei în gură. Ce prieteni tău, mă, pe voi credeți că asta e curtea curților? Găinurilor, haide să-l omorâm pe ăsta. Gheorghe, pe mine nu mă băga, că eu nu mă bat. Și eu vin numai să mă uit. Bagă-mă pe mine, Gheorghe, că eu îl bat singur, acum ajung. Ce te bași tu, prostul, n-auzi că ăla aduce găinurile. Haide tu, pir. Haide, scurcilor. Ce dracu faceți acum? Băi, hai să merem dracu de aici.